Salut și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi vom face un unboxing la un joystick de PS4. Cum să începem? Mai întâi voi schide cutia, boxul, pe românește, nu pe engleză, este foarte călărit. Astăzi mi-a venit și mie comanda. Bun. Uitați, băieți, mi-a venit un controller. Wow, ce tare e. Uitați-l. Ce era ceva? Stați 2 secunde să văd dacă e ceva aici. Scuze că am zis băieți și fete. Okay. În fine, uitați controllerul, băieți, uitați-l, mi-a venit Gigi! Nu-mi vine să cred. Stați, bă. Yes. Așa. Uitați, cel mai satisfăcător lucru. Până acum mă plângeam că n-am controllerul. Instrucțiunile la ce am nevoie. Băieți, ce bine arată, bă! Să scot camera. Așa. Uitați, sta să conectez PlayStation-ul. Stați 2 secunde. O secundă, să opresc un pic video să pot să fac ceva rapid. Bun! Și vom apăsa cu butonul magic în 3, 2, 1. Stați. Nu se conectează. O secundă. Nu mi se conectează. Cred că știu ce trebuie să fac. Mi-a venit. Stai să-mi conectez, să-l conectez la noul. Perfect. Uitați ce frumos e. Trebuie să opresc un pic filmarea. Așa că e fantastic. Da, ce frumos e. Uitați cutia în care a venit minunăția. Uitați-o, ce nu mi-a luat modul cu coda. Totuși. E prea frumos. Uitați ce frumos e. Mă conectez. Intru pe Fortnite. Aoleu, n-am baterie. În fene. Dar ziceți voi, zicem, uitați-le pe cele vechi. Ăsta e, ce să zici. Bun, voi încheia și acest episod după ce voi intra în Fortnite. Deci asta e sigură. Și să așteptăm. Bă, ce fericit am fost că mi-a venit. Uitați ce frumos e. În
total a fost vreo 300 de lei. El e miraculos. Ia ascultați. Deci nu se poate cât... Aoleu, stai că am uitat. Deci uitați-l cât de frumos e. Și cam acesta a fost unboxing-ul. Nu uitați să apăsați pe butonașul de like. Ciao!